Bună, dragi prieteni, nu mai m-ați văzut de mult. Ba, s-a dus camera. E ceva timp de când nu mai m-ați văzut. Am mai postat așa din când în când, din când în când, dar trebuie să mă înțelegeți că e căldură foarte mare aici în Spania. Și din cauza la căldură n-am venit, poate că v-ați dat și voi seama. Călduri și încă e cald. Astăzi este 30 august 2021. Că mi-a zis mulți în comentarii că e de anul trecut. Cum să fie de anul trecut când este de anul ăsta? Tot ce postez e anul ăsta. Cum să postez eu? N-are cum. Înseamnă că e judecă altfel. În fine, astăzi este luni, 30 august 2021. Este ceasul 2:30 după amiază, a plouat toată ziua torențial, că am vrut să vii mai devreme și acum s-a mai, vedeți, se vede, s-a mai spart, așa, s-a mai, încă e umed pontonul ăsta unde stau eu, s-a crescut un pic nivelul apei, acum nu știu, să vedem dacă o prinde, dar trebuie să prinde, nu se poate să nu prinde, am aruncat camomelă cu o jumătate de pâine, așa, 3 sferturi, așa, am umăiat-o, am frecat-o puțin în palmă, așa, am umăiat-o și am aruncat acolo camomelă în apă. Camomeală care dau eu să-l păcălesc la pâine, vedeți? Pâine cu colorant alimentar, zici că e mămăligă, vedeți? Montura care am zis de la început, de când am făcut canalul, după 15 mai 2020, anul ăsta a făcut 2021, a făcut un an și în august, mai, iunie, iulie, august, un an și 3 luni de când am, eu dau numai la montura asta și cred că am prins aici și să nu exagerez. Foarte mult, foarte mult pește, 7-8 kg, 10 kg la orice partidă. Acum în ultima vreme nu prea mai sta mult din cauza din iunie anul ăsta. În iunie, iulie, august, astea 3 luni de zi nu prea am postat constant cum am postat în prohibiție, adică ianuarie, februarie până în martie, așa am postat cred că zi de zi. Deci, aceeași montură, plumb cu lisant, stop aici, stopper, un cârlig de 10. Toată linia e dintr-o bucată, fără vârtej. Deci nu mai are vârtej aici, nu i-am mai pus vârtej. E toată linia dintr-o bucată, linia principală, fir de 0,16. Un fir foarte tare. Și pluta de păun, care vă arăt mereu, vedeți, făcută de mine aici și tot așa, două stopere aici, să nu se deregleze, unul mai jos aici, ca să nu se rupă pluta când îl iau cu minciogul. Când... Bățul de 3 metri, caperlan, carbon și cam atâta, prieteni. Și rămâneți cu mine ca de fiecare dată un spectacol frumos, marca Fishing Canot, cum v-am obișnuit de la început, de când am făcut canalul ăsta, că am zis că nu o să vă dezamăgesc, pe canalul meu o să găsiți, cred că am urmărit toate canalele din România, nu că m-aș fi dat mare sau că mă dau mare, că bani nu câștig din canalul ăsta, l-am făcut de plăcere, viața mea e pescuitul. Fiecare cum gândește treaba lui, eu vin de plăcere, nu am venit ca să fac o afacere cu canalul ăsta, poate cine știe, cu timpul, când acum am 6.000 și ceva de abonați, 6.200 sau așa, nu mai țin minte, nu mai mă uit, că nu mă interesează, că dacă îmi intră câte 50 de euro, 60 de euro pe lună, ce bani ăștia, ăștia e bani să trăiești o zi. Dar eu îl fac canal, l-am făcut canalul ăsta că îmi place pescuitul și dacă mie îmi place pescuitul și vin mereu la pescuit, ce am zis, să fac și un canal de pescuit, să îmi rămână și mie amintirea acolo, așa, din strămoși și în strămoși, mă înțelegeți voi. Deci să rețineți un aspect, nu este ca să fac o afacere. Eu am treburile mele aici în Spania, muncesc, alea, nu trăiesc eu din astea. Bine, nu vă interesează pe voi asta, dar vreau să vă zic că este canalul ăsta al meu, nu este în România așa ce postez eu, adică vorbește mult, vorbăraie multă și fapte puține. Ca făcut, ca trăiesc, că montura, ca alea și mai mă și aia pe mine, că nu-i bine așa, că nu-i bine așa. Păi arată și tu pește, arată că prinzi pește, arată. Păi vorbim 3 ore și poate e 10 inci la pescuit și pune tot peștile acolo. Dau un exemplu așa și spune mie, îmi dă mie lecții că... Da, astea urâte, nu-i frumos, nu-i frumos. Nu-ți place, nu te uita la mine. Dar eu cred că nu e în România canal ca al meu, cu atâtea videouri, am 200 și ceva de videouri, la fiecare partidă v-am arătat câteva kilograme bune de pescuit, caras, ciotan, la ce dau eu? Mie nu-mi place să dau după răpituri, după astea, la plută aici, pe apă dulce, nu-mi place pe râul unde curge apa, nu-mi place.
Cele mai bune monturi le găsiți la mine pe canal Fishing Canot și rămâneți cu mine. Opa. Da? Incredibil. Ce repede a luat. Hă? Un caras. Un caras, prieteni. Dar ce tare a dat în ea. Un caras, un caras frumos. Torpiloaie, torpiloaie. Hai, tata, hai. Opa! Cu tata, cam spar gheața. Am scăpat gheața cu un caras așa. A vrut 700 de grame, așa cred că are. Frumos. Nu mă gândeam să o ia repede așa. Aveți cuvântul meu că e prima boabă care am aruncat-o. E norat afară, de-aia și venit, a plouat mai devreme. Călduri foarte puternice aici, în Spania. Călduri de te omoară, nu poți să stai. Mai mult de o oră n-ai cum să stai, dar nici o oră nu poți să stai. Te rupe. Mi s-au luat 3 rânduri de piele până acum, în vara asta. Și am profitat și eu. Hai, hop, hop, da. Mamă, ce frumos a săltat-o. Ce frumos a săltat-o. Ciortanul, tată. Ciortanul. Ciortanașul. Ciortanașul. Au, ce frumusețe de ciortan. Ce frumusețe. Unde te duci, mă? Te duci la pălării? Vezi, prieteni? 5 minute, 2 pești. Da! Hop, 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 hop. Opa, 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 Penelopa. Auta, ciortanul. Ciortanașul. Frumos, frumos. Opa, opa, hop, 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 uitați, cum am pus? Ah, mă miram eu, mă miram eu, ce trage așa, vedeți, a crescut puiul ăsta de ciortănel. Vedeți, ciortănei de ăștia a crescut, puișor de ăștia de ciortan. Pe ăsta îl liberez direct, acum îl mai bag în giuveni, că n-are niciun rost. Aș fi idiot să-l mai bag pe ăsta. Păi amari, bag în juvenic și la urmă ca să vii arăți când o să-i eliberez. Da, vor ala, lisă. Cefal. Ăsta trage așa. Ăsta e periculos. Cefalul ăsta. Uite-l. Hai mă, du-te mă de aici așa, mă. Băi, băiatule, bă. Uite-l. Bă. Arș. Arș, m-a înțepat. M-a înțepat, m-a înțepat. Ai. Asta e un pește periculos. Asta e un pește periculos. Uitați. Pește periculos e ăsta. Îi dau drum acum la ăsta. Asta e un pește nenorocit. Pe cuvântul meu cum am pus-o, nu se poate. Ați văzut și voi în cameră. Eu cred că ați văzut. S-a văzut că a săltat toată pluta în sus, are 12-13 cm pluta și mai mult de jumate, cred că a săltat în sus. Dar din zbor, din zbor, ăsta e al treilea care îl bag în juvelnic. L-am scăpat. L-am scăpat pentru că am juvelnic, dar uitați, vedeți? Am juvelnic, vedeți, da? Asta e, s-a dus. Hai la ea, haide. Opa.
Hai, bă, ce-o fi acolo, mă, doamne? Da, ciortănel. Un ciortănel, prieteni. Da-ți. Mititel. La palma, așa. Vezi? Ciortan. Ăsta trăgea așa. Pâc, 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 și-a băgat-o sub tapă și-a luat într-o parte. Da, da, ați văzut, am pus boabă mare, a venit și mai mare. Am crezut că e mai mare. Tot un ciortan. Tot un ciortanel. Opa! Tot un ciortanel, prieteni. Au, ce s-a încurcat aici. Vedeți, tot un ciortan. Dar are gura mare, uite. Uitați ce trage, pui de caras. Cărășei, vedeți? Cărășei. La apă cu el, să mai crească. Uitați ce trage, prieteni. M-a zăpăcit. Cărășei de ăștia mici. L-am scăpat. Cam atâta, prieteni, pentru astăzi. Nu prea. Acum s-a mai înnorat de mai devreme, acum vreo 40-50 de minute. Era soare, era frumos. Acum vedeți, s-a înnorat, a anunțat aici 3 zile ploaie în continuu. Dar nu aș crede eu să plouă 3 zile în continuu, nu aș crede. Bine, nu pot să știi. Oricum, am prins ceva. Ceva am prins. Le dau și drumul. Degeaba n-am venit. Am 2, 4, 6, 8, 10, vreo 12. I-am dat drumul și la Lisa aia. Am prins ceva. Ceva am prins. Uitați. Se vede, nu? Eu cred că se vede. Să vezi. Le dau și drumul. Ciotănii de ăștia mici. Am mai băgat și aici. Am dat drumul și la vreo 5-6. Carașii ăștia mai frumoși. Ăștia mai frumoși. Cam atâta, prieteni. Până data viitoare. Fire întinse la toți pescarii. Dacă v-a plăcut, dați și voi un like. Nu uitați să vă abonați, normal, la canalul meu, Fishing Canot. Vă pup.